Rod Stewart, pe care l-am și cunoscut și am petrecut timp cu el. Am fost la masă și a dorit foarte mult să meargă într-un mall pentru că el colecționează mingi de fotbal și am fost în mall-ul Promenada. Sunt foarte multe lucruri pe care eu le-am ratat făcând genul ăsta de alegere. Cât ai putut să stai acasă după ce ai născut? Copiii mei sunt atât cetățeni români cât și cetățeni elvețieni, cum sunt și eu de altfel. Mi-am dat seama relativ recent că practic eu nu am hobby-uri. Poate am aglomerat prea mult spațiul vieții cu toate rolurile astea mari, de la mamă, la soție, la manager. Ai simțit vreodată, fiind frumoasă, fiind blondă, fiind la o negociere cu un CEO bărbat, că nu te ia în serios? Nu consider că epuizarea este o formă de succes, consider că este failure în succes. Care a fost cea mai mare criză de imagine pe care ai întâmpinat-o?